Bună ziua, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. Haideți să începem cu prăjiturile pentru Revelion. Haideți să, prima dată, eu vreau să fac o prăjitură. Am mai făcut-o eu pe astea, ne-o place, ca un fel de Kinder Bueno, dar eu mai modific. Pun aici unt pe tavă. Așa. Cam 50 de grame de unt. Atât, nu pun mai mult. Punem cam 2 linguri de zahăr. Eu pun așa cu mâna. Uite, cam așa. Să se caramelizeze zahărul, că asta îmi place mie în prăjitura asta. Așa. Și punem nucă. Acum nucă puneți câtă doriți. Eu o să pun aici cam 2 mâini pun și o să le sparg un pic cu ăsta de bătut carne. O să le... Hai să iau cu bătuța. Să le sparg, adică nu să le sparg, să le fac bucăți mai mici. Puteți să le tăiați dacă doriți. Atât. Nu trebuie mai mult. Și le pun în tavă. Cam 150 de grame, cam așa, de lucru. Ăsta, normal, ăsta e tot farmecul la prăjitura asta. Să iasă, nu ca asta crocantă, știți? Așa. Și o băgăm la cuptor. La 180 de grade, numai stați că trebuie să ridic... Unde e microscopul? Trebuie să-mi ridic grătarul mai sus puțin, pe dreaptă. Deoarece când coc pâine sau ceva, atunci îl las jos de tot. Până atunci noi ne facem blatul. Eu o să fac un blat de cacao. Am nevoie de 7 ouă. Deocamdată pun separat. Separ gălbenușele de albușe. Dar asta e opțional. Puteți să le bateți și împreună. Am ouă de cumpărat, dar la astea nu am și de casă, dar nu mă deranjează, că la asta vine blatul de cacao și nu-mi trebuie galben. Deci le separăm, le batem bine cu 7 linguri de zahăr, deci câte o ouă, atâta linguri de zahăr. Punem o priză de sare. Așa. Punem o priză de sare și le batem. Și după aia punem 7 linguri de zahăr și gălbenușele și mixăm. Și vă arăt după aia. Acum punem zahărul. Deci 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7 și mixăm în continuare. Punem și albușele. Și mixăm mai departe. Deci, ouăle noastre s-au bătut foarte bine. Așa, acum eu pun aici un vârf de linguriță de bicarbonat. Atât. Nu ne trebuie mult. Puțin oțet de mere. Sting cu puțin oțet de mere. Pun 2 linguri de ulei. Ne dorim un așa și punem peste. Haideți să ne uităm la... Nu că să... că trebuie să o scoatem. Să nu ni se ardă. Așa. La fix. Acum scoatem asta de aici. Incorporăm bine bicarbonatul cu uleiul. Așa. Acum punem aici sita. Punem 1, 2, 3, 4, 5, 6 linguri de făină și pun 1, 2 linguri bune de cacao. Acum vedem cât e de închisă la culoare, că nu tot timpul am aceeași cacao și nu mă știu. Așa. O să vă arăt cum arată. Da, e suficientă cacao, să știți. Nu trebuie mai închis. Peste mijloc. Tava mea are 30 pe 40. Ca de obicei, eu nu am tăvile astea cu prăjiturile, deoarece am și tăvi după ce scoapte la mărimea asta și de aia cu asta. Și proba scobitoare. Deci aici chiar proba scobitoare. Facem. Batem puțin ca să se așeze bine. Și o să revin după ce e copt. Și uitați, dragile mele, am scos, vedeți, proba scobitoare. Deci încercați cu scobitoarea. Acum eu o să răstorn, sper să reușesc cu o mână. Vedeți? Și așa e nuca asta prăjită. Acum o să mă duc să mă aduc Nutella să pun peste. Uitați, am pus din asta. Mie îmi place din asta că nu e așa amăruie. Deci e cu lapte și mai am pus deasupra și acum o lăsăm până urmează cremele. Haideți, prieteni, să facem crema pentru tort.
Fac o cremă, bineînțeles, de vanilie ar fi, dar o să bag... Că mi-a intrat coaja aici. Pun 3 ouă, eu pun întregi ouăle. Acum, dacă doriți, puteți să le separați, dar eu n-am ce face cu... Pun 2 zahăr vanilat. Așa. Pun 1, 2, 3, 4, 5, 6, cam 7 linguri de zahăr. Acum zahărul puneți după gust. Le amestecăm puțin. Punem amidonul, 70 de grame de amidon. Cam 700 de ml de lapte. Așa, pun din lapte ca să nu mi se încălzească, că la amidon îi trebuie lapte rece. De 700 de ml de lapte fac crema. E o cremă simplă de vanilie, numai eu o să o împart în două. Într-una o să pun ciocolată albă și într-una o să pun ciocolată neagră sau cacao. Dacă nu aveți ciocolată neagră, puteți să puneți liniștite cacao. Și compoziția asta o punem peste lapte, o fierbem. V-am zis, dacă doriți, puteți să puneți numai gălbenușe. Așa, deci asta e crema pentru tort. O fierbem. Haideți că eu o fierb și după aia vă arăt. Da, haideți să vedeți că crema noastră e fiartă. Eu acum o să bag, uitați ce fain a ieșit, o să bag cam 100 de grame de unt înăuntru, la întâia bucățele și mai fierbem până să topește tot untul. Amestecăm bine, bine. Ea nu se prinde acum, că e cratița bună. Trebuie să aveți cratițe care să nu vi se prinde cremele. Așa, oprim focul. Uitați, untul s-a încorporat tot. Acum noi împărțim crema în două castroane. Pun aici în două castroane. Așa. Acum, dacă se gale bine, dacă nu, nu contează dacă într-una e mai mult sau prea puțin contează. Ok. Într-una o să băgăm ciocolată neagră. Deci bag 100 de grame de ciocolată neagră. Într-una bag ciocolată albă, tot așa 100 de grame. Și o lăsăm să o taie mai măruntă. Atunci se topește mai bine. Nu știu de ce n-am luat cuțit mai mare, dar în fine.
Așa o lăsăm acolo să topească, după aia o amestecăm bine. Și hai să tăiem și asta neagră. Acum puteți să puneți și de lapte, deci de care doriți. Puteți să puneți ciocolată. Ajunge că aici am avut mai mult de 100. Deci nu trebuie neapărat amăruie. Așa. Punem așa în cremă, că atunci ea se topește bine și putem să o amestecăm. O lăsăm un pic să stea. Ca să mai iau o lingură pentru asta albă. E o rețetă simplă, deci nu e complicată, creme ușoare, deci nu să ne fie rău sau de aia și vreau să fac așa cât mai ușoare. Și tragem folie alimentară și o lăsăm la răcit. Și atunci când după ce e rece, o să o mixăm puțin ca să primească cremozitate. M-am zis, nu aveți ciocolată, puneți cacao. Nu merge și cu cacao. Liniștit merge și cu cacao. Și zahăr puneți după gust, chiar nici nu. E destul de dulce. Vedeți că se... Mă trebuie amestecat bine ca să nu... Că după aia ea, după ce se răcește, mai greu Și pun folie și las la rece. Haideți că nu mai vă țin. Haideți, prieteni, să mixăm acum crema. Pentru tot, crema galbenă. Trebuie. Deci ne trebuie practic să o facem puțin să fie și o punem peste Nutella, cum ar fi. Așa, întindem bine. Ianca mea nu e rece, dar nu mă deranjează că pot să o întind, că nu deranjează cu nimeni, nimic, n-are ce să taie. Deci trebuie să fie așa, la temperatura camerei. Acum o bag eu la frigider și după ce o termin, și după aia o să pun... Opa, asta e una. Aici o să fac și aia de ciocolată. Eu acum am făcut, nu mai v-am arătat, am făcut puțină cafea și cu lapte, dar asta e opțional, puteți să faceți numai cu lapte și nu pun pișcoturi din astea. Am pișcoturi din astea, vedeți? Din astea mari. Și le însiropez puțin, nu mult. Eu am făcut cafea și am pus cu lapte și pun așa.
Numai le trec prin... Cred că le pun eu invers. Stai. Așa că mi se așează mai bine crema. Astea sunt foarte moi. Astea nu sunt ca alea. Și de aia. Uite așa. Vedeți? Și la fix mă ajunge 2 rânduri de pișcoturi din astea. Că ele oricum se moaie de la cremă. Crema e cu amidon și se moaie. Așa. Uitați ce fain, e? Laptele nu mai trebuie, pișcotele nu mai trebuie. E atât de simplă prăjitura asta. Acum punem crema de ciocolată. Tot așa. O mixăm puțin. N-am spălat bolul pentru că e aceeași cremă. Deci nu are atât că are ciocolată. Și acum o întindem peste pișcoturi și o dăm la rece. Și după aia o să bat eu o frișcă. Dacă vreți puteți să puneți și inel. Și eu puteam să-l pun, dar nu trebuie neapărat. Ca să-ți faceți. Că eu îmbrac tot după aia în frișcă. Crema se va întări, să vedeți ce se întărește, că e, în primul rând e cu ciocolată și în al doilea rând e și untul. Deci trebuie să fac ceva moi ca să poată să mănânce și Costel, că el cum e cu dinții în lucrare, nu poate să mănânce. Și am zis că ce să fac cu din astea mai complicate și atunci cine le mâncă? Atât. Și la final ne îmbrăcăm cu frișcă. Lăsăm bine să se răcească. După aia bat frișcă și îmbrăcăm. Trageți, să știți, să nu avem burtă, tragem spre margine. Și un tort super fain. Are și nucă. Și o să revin când îl termin. Haideți, prieteni, să batem frișca pentru tort. Eu am aici 200 de grame, deci 400 de frișcă. Acum, chiar dacă nu mi-o trebuie toată, vedem. Dar eu bat atâta ca să... E bine să-mi rămână decât să... Așa. Dați că am dat și pe perete. Pun 2 linguri de... 2... Hai să pun 3. 1, 2, 3 de zahăr pudră. Și acum le mixăm și după aia vă arăt eu cum ornez. Haideți să vă arăt, frișca noastră este gata. Uitați. Nu bapte mai mult, că e frișcă naturală și putem să avem surpriza să
să se taie, mă duc să aduc tortul, prăjitura. Așa. Și acum ornăm. Eu o pun, uitați, așa, simplă. V-am zis că mă ajunge la fix 400, că e tava mare. Așa că 400 numai bine va ajunge dacă doriți să faceți rețeta asta. Am făcut cu frișcă naturală, că chiar m-am săturat de... Puteți să băgați și întăritor dacă doriți. Dar eu am zis să o las cât mai natural. Pe margine n-are rost să dăm. Când o să o tai, o să vă arăt secțiune, cum arată. O prăjitură simplă, rapidă, cu puține ingrediente, atât ai nu că ai mai, dar restul fix m-a ajuns frișca. Chiar mă bucur că nici n-am vrea să-mi rămână. Bine că puteam să pun eu la ceva, puteam să pun pe eclere. Da, n-am vrut mai. Haideți să facem un model, să vedem ce model îi facem. Am avut eu aia cu dinții mai mari, dar nu știu unde e. Aia mea cu... Vedem asta. Asta e aproape cât tortul. Hop. Și aici facem așa. Puțin ca să aibă și pe margine. Dacă doriți, puteți să însiropați blatul de jos. Puteți să puneți în tavă puțin lapte sau sirop și puneți blatul. Cum doriți. Eu acum o să pun niște bombonele din astea deasupra. Și așa arată prăjitura mea pentru Revelion. M-am zis, vă tai o felie, când tai, atunci vă tai felie.
Ok. Suficient. O să fac puțină ordine aici și vă fac eu o poză de jos ca să vedeți. Și uitați, dragile mele, așa arată tortul nostru de jos. V-am spus când pentru Revelion, pentru noaptea de Revelion, când îl tai, o să vă arăt secțiune. Eu zic că arată super. Vă mulțumim și o zi minunată. Bye! Și haideți să vedeți, uitați, așa arată tortul, secțiunea. Uitați. Uitați ce bine arată. Super, super, super fain, delicios, ce pot să vă spun, cât e, mai ales cu nuca aia prăjită. Chiar m-aș bucura să încercați rețeta. Eu v-am zis că fac un tort simplu, să fie moale, să poată să mănânce și soțul meu, că v-am zis că el a început lucrare la dinți. Vă mulțumim și vă dorim un an nou fericit. 2026 să ne găsească sănătoși și multe bucurii. Bye, bye!